ce zi? Luca e un băiețel. Și ce face el? Nu face nimic. Unde merge? La ce grădiniță? Că e la botic. La grădinița Botic? La grădinița botic. Câți ani are Luchi? Are 3 ani și 3 ani. Are 3 ani cu 2 ani. Îi plac trenurile? Îi plac trenurile și Luca se duce în gală. Unde a fost Luca cu bunica lui? La Tâșna și peste tot. Și cu ce tren a mers la Tâșna? Cu săgeata albastră. Și până unde a schimbat? Unde a schimbat? La Jibou. Și bou. Și ce culoare avea săgeata? Avea săgeata albastră. Celălalt tren? Avea tot albastru. Și a plăcut la Luchi la Tâșnat? Da, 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 da. Mai merge la notat. Da, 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 da. 40 de mii Da, de da, euro da, în magazine. 40 de mii de euro. da.